Nu mai trage bă în ăștia, că ăștia n-au Bă, treabă cu ești tine. prost, bă, că te omoram eu, prostule, și îmi dădeai bani și dădeam înapoi. E ce prost ești! Că erai lângă mine. Ce prost. Stai mă să vă omor eu, bă, pe unul. Și vă dau bani înapoi, vorbesc serios. Da, mă. Ia. Lasă-mă așa cu aca. Facem, hai mă, ne lăsăm omorâți, mă. Stai mă, oprește-mă ca să vă omor eu pe unul. Că mai sunt ăștia în spatele meu. Mergem în parcare și ciurim, mergem în parcare și ciurim. Da, mă, hai urcați-vă în parcare. Ciurim. Păi zi pe ei, pe ăla, pe ei. Zi tu pe ei. Bizon ne apără. Na, nu mă, ce ai. Taci mă, lasă, taci din gură. Bă, ești nebun! Atâta timp cât mă iubești, cu această ocazie spunem și la mulți ani lui Marius Moga. El a fost Eu vă omor, frate. Kiss FM și a făcut Ce faci? Îi dăm banii. Păi da. Păi până acum ai spus că nu filmează. Ce faci? Ne pune după infernul zborul ăsta. Dar avem M4. A venit Andy, Să mor tu! să mor de tine. Nu-l las să urce, nu-l las. Urcă pe jos, bă, aveți grijă. Uite ce face, sărim! Săriți. Uite, e lângă mine, Andy. Deci de cine stă jos, bizoane? Dă-i, săriți. Vine? Vine, e lângă voi, păsării. Ce l-am făcut, bă, prost? Îi arunc și mașina jos. Bă, dar am făcut de bă. Da, aruncă. Bă, cu tine mi se pare că l-am încălcat, am făcut de bă? Nu! Dă-i turnăm repede după ce ai zis. Aoleu, am căzut și cu... Văd-o cu suferințe, nu fi prost. Cine e ăsta? Mi s-a blocat asta, nu cred. Dă bă, dai. Ia, uite pe ăsta. Bă, e nebun. Ce care a dat timpul? Unde sunteți, mă? Bă, că vine în spate, dă-i în spate. Bă, vedeți că Andy vine după voi cu Infernusul. Ce bine conduc, Cosminete. Ce bine conduc, bă. Bă, ne omoară ăștia, mă, până la 5 jumate să mor eu. Ce? Pe unde va camera până să? De ce, mă? Păi, ce crezi, mă, că faci așa mereu, mă? Facem așa, acolo zici, mă, Cosmine, mă. Țeapă, tati, țeapă, chidule. Nu mai pot să mai repar, n-am nicio șansă. N-am nicio șansă. Oh, no! 4 pene, bă! Bubuiți, mă! 4 pene avem, bă, altceva nu. Doar spatele stânga mai merge. Nu mai pot să mai virez. Păi omorâți, bă, muriți, mă! Hai, mă, stai aici, vină încoace. Vină încoa jos. Vină încoa. Ia. Ce-i pe ăștia, ia. Dă-i, omoară-i. A făcut de bă. Da, mă! Stai așa. Ai filmat faza aia?